Hei, salutare toată lumea, ce faceți? Eu sunt unde și primul găsit cu un nou episod dintr-o mică serie. Seria asta se numește Block Strike 3D Pocket Edition. Na, Pocket Edition, da. Și m-am jucat eu puțin și am văzut. Bă. Hai, coți, dăm mai încet. Așa. Nu, e cineva ceva aici? Ia. Bun. Camera și nu contează. Nu, haideți aici. Salut, boss. Am diagonuțul ăsta și nu știu, e favoritul meu deocamdată. Ce faci, boss? O să nu știu că sunt aici. Damn! Fuck you! Ce faci, mă, la mine aici? Poți să alegi toate felurile de spinări, dacă vrei. Prostule! O mamă, vin tira să mă moare ăla. Nu contează. Cât timp filmăm? Un minut, ok. Mă moară, mă. Ia, ești de acolo, a? Bine. Nu mai vorbim aici. Chiar crezi că poți să ne mor mie? A? Chiar crezi asta, a? Flyele. Salut, o să bani! Nu, faci noi nepuse, faci noi... Cum o arăți? What? Hai să vă văd. Fac noi nepuse. Pussy. You want some pussy? You want? Yeah, you really want, nigga. Nigga, damn. Mort. Unul mort. Salut. Cred că așa îl oftic pe băiatul ăsta. Haha. Haha. Ah, salut, boss. Unde e ăsta? Come on, man. Oh, salut, boss. Oh my god, ce nesimțit ești, măi nesimțitule, măi. Bravo. Puși con ea. Ne. Puși. Unde ești? Unde să? Salut. Omorât. Nu-ți pot în mână. Nu mai pot să fug. Damn! Damn, nigga! Ce vrei la pussy? Ce faci, boss? Da, de măta. Încă. Până... Bine, zic că noi am câștigat. Măta!
Ce-am putut, fratele meu? Aha! In the head. You're going in the head. In the head. No, nigga. Unde-i? You're going in the head. Mă bag. Tu ești mort. Și tu ești mort, fă. Nimeni nu reușește să mă omoare, ba mai omorât. Fac noi în puse! Puse! Ce faci, mă, disperatule? Omoră! Stai, loc! Kill-ul meu. Bă, cum ne extermină ăla, un... Damn! Te nimeresc. Nu, salut! Bun. You're going in the head. Salut. Tu nu mă teleportezi cu mine, da, mă, copile, mă. Da, te rog frumos. Bă! Copil disperat de fasole. Damn! Hai tu. Bă, mă, din nou l-a rupt pe ăla care m-a aruncat. Tu bici. Asta mă urcă. No, na, mă. Deadpool să-mi suc pula. Bă! You're going in the hood. In the hood. In the hood. In the hood. No, nigga. What the f... Oh, damn. Damn, nigga. Ăla-i. Atât. Și dacă vă place seria, să apăsați butonul de like. Like. Apăsați eu, bă, nesimțitule. Cred. Cine mor, hai cu noi, pe salcă. Da, moară-mă pe salcă. Nu mă pot atinge. Tra-la-la-la-la. Nu mă pot atinge. You're going in the... Ce pușcă are asta? 35. Deadpool o să fie mort. Salut! Mai trăiești, fă? Salut! Am mort tu. Mai băgăm să mâncăm toată ziua. Nu! Pui, Iisuse! Salut, mă! Nu mă mor pe mine, da? Mamă, Deadpool să-mi pungă pula. Salut, Sol! Știi să tragi? Nu prea cred. Deci, ești din joc. Desinstalează-ți-l. Cum pica Deadpool. Salut! Am aruncă căcați ăștia de oameni. No, vedeți? Nu. Stați, lasă. Tu m-a putut arunci, mă. No, să du-te. No, hai du-te.
Ce faci, bă? Ioi, fac grana pussy! Fac grana pussy! Pussy! Unde-i bomba? Nu mă futuncă! Yes! Nu trece aici. Rainbow! Nu poți, nu te băga că mă mori. Nu mor. YOLO! YOLO, man, nigga. Dun dun for. Dun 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 dun. Unde ești, mă? Mor. Mor. Yay! Cum, mă? Cum o câștigat? Nu știu. What? What? Ce faci, nega? Mort? Mort! Mai fuge pe mata. Aha. Cop survival. Aici. In the heads. It's something in the head, serios. Cum îl cheamă? Charles. Ăla-i nume. Charles, salut! Vezi că mă bomba și nu mi-e frică să o folosesc. Na. Așa. Aici faci mulți bani. Dacă omori mulți. O salut, boss. Oh my god. Putea să-i apară capul și să vină să mă muște, dar n-aia. Ok. Salut, ceară. Să încă umblă. Stăm cu pistolul. Nu mănânci. Eu dau cu dragonul meu. Așa ardem ciorile. Caca. Ne? No, ne. Kill-ul meu. Bă. Tu cât ai? Tu te pui mei. Well, nigga. Sunt foarte OP la jocul ăsta. Salut! S-a mișcă? Yep. $4.000! Fage viața mea! Salut! Something in the head! Bă, tu cine ești, bă? Chiar fu. Salut! Arde chiar fu. Bă, please. Leave me alone, please. Salut! Carcă repede. Sau știi ce? Dăm o bombă așa frumos. Really?
Bă, salut! N-au câștigat el. De ce? Mai ai? Da, mă bucur. Că nu rămânem noi singuri, că nu suntem fraieri. Pe în gură. Deja el are 200, știi? No, mă, hai odată. O salut. 80. O, dați odată. O, damn. Acum să-ți văd, boss. Kill meu. Kill meu. Kill meu. Kill meu. Kill meu. Aici se spawnează cei mai mulți, observ. So... Le încărcăm frumos. Eu stau cel mai mult pe aici că... Aici apar multe chestii și am să ne trebuiască. Așa nu. Nu-i voie să mă ating. Bă, copile, tu mă cam enervezi. Salut. Mamă, cum am făcut. O, salut. Troll. Trollololo. O, damn, mă. Am crezut că m-am pușcat, dar nu. O, salut. Da, mână. Don't run after me. I'm gonna die, bitch. Wrong flex. Oh, damn. You're not gonna touch me. Damn! Don't touch me. Ok. Bă, tu știi să tragi sau? Ne prefacem. Opa! Bă! Out of ammo. Gonna be dead, bitch. Dead, bitch. Dead, bitch. Dead, bitch. Someone in the hood. Meu. Ce interesant. Un glonț. Mai avem bun. Hai să îi omorăm. Nu, am aruncat bomba. De ce? Match finished. Bum. 3 plus 3 coins. Perfect. Mai dăm o tură și mai vedem. Asta are ciocan, mamă. Bă, tu-ți dai seama. Ce eu dau? Că vreau să mă duc mai repede. Tine? Damn, Daniel. What the fuck? Nu scapă și hai mai căutăm zombie ăștia. Ha, bă, hai. Bă. Încarcă. Fim pregătiți. Uite, nega. Salut. Oh, damn!
Damn, motherfucker! Whoa, damn. Okay. Deci, oh, damn. Cum poți treci din asta, mă? Ok. Salut. Ok, acolo. Pui ăsta. Dem. Poc. Da, o luăm. Carcă ușurel. Îți mulțumesc. Aici încarc. Bă! Stai pe atent. Damn, câți vin, bă! Mănâncă? Really? Nu! Să încărcăm. Rapid. Suntem pe locul 1, perfect. Oh, damn. Nu! Cum a scăpat, mă? Mă, cum a scăpat? A mea. Oh, damn. Ce că nu o să faci niciun kill cu bata, bă? Salut. Oh, damn. Care repede. Lunetistul. Oh. Ca să mor plantele alea și să omor și ăștia mai grași, trebuie să-i dai de... La plante să-i dai odată în cap și la gras să-i dai odată în cap. Vedeți? Poc. Bun. Salut. Ah, ok, numai cum să iau. Nu contează! Damn, Daniel! Mor, mă! Bă! Nu, zi ăla security. Nu, încarcă. Dă-i bombă. Fugi de acolo, copile! Oh, damn! Damn, nigga! Nigga, I'm out! Yay! Level 11! Yes! Ok, toată lumea, sper că v-a plăcut episodul de astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!